Bine ai venit! Să înceapă aventura! Salutare, prieteni! Astăzi mergem împreună în inima Carpaților să descoperim cele mai periculoase animale care trăiesc chiar aici, în România. Veți descoperi povești spectaculoase despre prădători inteligenți, animale extrem de agresive și la final un pericol la care nu v-ați aștepta niciodată. Rămâneți până la final pentru că ultimul chiar vă va surprinde. Lupul, supranumit stăpânul pădurii, este poate cel mai inteligent prădător din Carpați. Viața lui se desfășoară în haită, unde fiecare membru are un rol clar. Unii urmăresc prada, alții o obosesc, iar liderul dă semnalul final de atac. O haită bine coordonată poate doborî animale mult mai mari decât un lup singur, de la mistreți puternici până la cai sălbatici sau cerbi masivi. Lupul este însă mai mult decât un simplu prădător. În mitologia românească el simbolizează forța, curajul și libertatea, dar și teama de necunoscut. Până astăzi, în satele de munte, oamenii păstrează superstiții vechi despre lupi. Puțin știu că lupul are un simț al mirosului incredibil, capabil să detecteze prada de la peste 2 km distanță. Comunicarea în haită este fascinantă, urlete, lătrături, mișcări ale urechilor și chiar expresii faciale, un adevărat limbaj secret al pădurii. Maxilarul lupului este o armă redutabilă, cu o mușcătură de aproape 700 PSI, mai puternică decât a celor mai mari câini domestici, iar rezistența lor este uluitoare. Lupii pot parcurge până la 60 de km într-o singură noapte, fără să obosească. Și un detaliu surprinzător: atunci când hrana lipsește, lupii se pot hrăni chiar și cu fructe de pădure sau plante, doar pentru a supraviețui. Deși atacurile asupra oamenilor sunt extrem de rare, întâlnirea cu o haită în sălbăticie rămâne unul dintre cele mai înfricoșătoare scenarii pe care le poți trăi în Carpați. Râsul eurasiatic, cea mai mare felină sălbatică din Europa, este fantoma pădurilor carpatine. Extrem de discret și solitar, este văzut foarte rar chiar și de cei care trăiesc în munți. Metoda lui de vânătoare este spectaculoasă, se ascunde în liniște, aproape invizibil și atacă fulgerător pentru un salt de până la 6 metri. Cu această tehnică poate doborî prăzi surprinzător de mari, chiar și cerbi de peste 100 de kilograme. La nevoie, râsul poate parcurge 10 de kilometri într-o singură noapte în căutarea hranei. Picioarele sale sunt adaptate perfect pentru teren accidentat, labe late cu pernițe groase care îl fac să pășească aproape fără zgomot, chiar și prin zăpadă adâncă. Puțin știu că râsul este un prădător al nopții, are o vedere de 6 ori mai bună decât a omului pe întuneric și un auz atât de fin încât poate distinge zgomotul unei prăzi care scurmă în zăpadă de la peste 50 de metri. Un detaliu fascinant este că râsul nu mănâncă niciodată prada imediat după ucidere. Își ascunde resturile în tufișuri sau sub zăpadă și se întoarce a doua zi. Acest comportament arată cât de inteligent și calculat este. Astăzi, râsul este o specie protejată, dar rămâne un prădător respectat și temut, iar urmele lui, asemănătoare cu ale unei pisici uriașe, sunt adesea singura dovadă că această felină misterioasă îți poate fi mult mai aproape decât crezi. Mistrețul, aparent banalul porcin al pădurii, este în realitate unul dintre cele mai periculoase animale din Carpați. Masculii mari, numiți vieri, au colți imensi și o forță uriașă. Într-o încăierare pot provoca răni mortale chiar și unui urs. Atacă în linie dreaptă cu o viteză de până la 40 de km pe oră, mai repede decât poate alerga un om. Iar în grupuri mari, numite ciurde, se organizează cu adevărat ca o armată, protejând femelele și puii în centru. Deși par greoi, mistreții sunt înnotători excelenți și pot traversa râuri sau lacuri întregi. Femelele cu purcei sunt extrem de agresive, iar întâlnirea cu ele poate fi mult mai periculoasă decât cu un urs. Puțin știu că masculii au un adevărat scut natural, o piele groasă și dură pe flancuri, care îi apără de colții rivalilor în lupte. În plus, mistrețul este surprinzător de inteligent. Poate memora locuri unde a găsit hrana chiar și după ani de zile și știe să-și adapteze deplasările după anotimpuri. Un fapt mai puțin cunoscut, mistreții au un simț al mirosului atât de dezvoltat încât pot detecta hrana sub zăpadă sau pământ la adâncimi impresionante. Așadar, deși pare un animal obișnuit, mistrețul este un adversar redutabil, care îmbină forța brută cu o inteligență surprinzătoare. Și acum, surpriza. Pericolul la care mulți turiști nu se gândesc nu este un animal sălbatic, ci unul domestic, câinii ciobănești.
Acești câini uriași, fie carpatini, fie mioritici, sunt selecționați special pentru a proteja turmele de oi. Sunt extrem de curajoși și nu dau înapoi nici măcar în fața lupilor sau urșilor. 5-6 câini care atacă împreună pot ține piept chiar și unui prădător uriaș. Problema apare atunci când un turist se apropie de o stână. Din instinct, câinii consideră că orice străin este o amenințare și atacă rapid în haită, la fel ca lupii. Numeroase povești spun cum drumeții sau cicliștii au fost înconjurați și urmăriți pe poteji de astfel de câini. Pentru mulți este o experiență mai înfricoșătoare decât întâlnirea cu un lup. Puțin știu însă că acești câini sunt protejați prin lege. Ciobanii au dreptul să aibă mai mulți câini dacă pășunile sunt în zone cu prădător, așadar turiștii îi vor întâlni inevitabil. Este bine de știut că cea mai sigură metodă este să mergi încet, fără mișcări bruște și să aștepți ciobanul, pentru că acești câini nu atacă pentru hrană, ci pentru a-și apăra turma și o fac cu o loialitate și un curaj incredibil. Deși nu sunt sălbatici, câinii ciobănești rămân unul dintre cele mai mari pericole reale pentru turiștii din munți. Acestea sunt doar câteva dintre pericolele din Carpați. Prădători inteligenți, animale imprevizibile și chiar câini care își apără turmele cu orice preț. Dar să nu uităm că în munți trăiesc și uriașul urs brun și vipera cu corn, despre care deja am vorbit în alte clipuri. Dacă doriți să le descoperiți în detaliu, le găsiți pe canal, iar în descriere am lăsat linkurile directe către aceste episoade. Nu uitați să dați like, să vă abonați la canal și să activați clopoțelul, pentru că urmează și alte episoade din seria Pericolele României. Eu vă salut și ne vedem la următorul clip.